Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face prăjitură inteligentă. Pentru preparare ne trebuie 500 de ml de lapte, 4 albușuri, 4 gălbenușuri, 70 de grame de făină, 130 de grame de zahăr, 100 de grame de unt moale, 2 plicuri cu zahăr vanilat, o esență de vanilie și un vârf de linguriță de sare. Peste albușuri punem sarea și le batem spumătare. Apoi le dăm deoparte. Luăm un vas încăpător în care punem untul. Începem să mixăm untul, adăugând câte puțin din zahăr. Apoi punem zahărul vanilat. Și mai mixăm puțin. Adăugăm câte un gălbenuș și mixăm până îl încorporăm. Adăugăm și făina, jumătate din cantitate, mixăm, apoi punem și cealaltă jumătate și mixăm în continuare. Am luat un tel și acum adăugăm câte puțin din lapte și amestecăm. După ce am pus tot laptele, adăugăm și esența de vanilie. Amestecăm bine. Și apoi câte puțin din albușurile bătute spumă. Amestecăm ușor, cu mișcări de jos în sus. Amestecăm bine până ce încorporăm albușurile. Turnăm compoziția într-o tavă de chef tapetată cu hârtie de foc. Apoi luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 50 de minute prăjitura s-a rumenit frumos. Este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm așa în tavă să se răcească complet. Când prăjitura s-a răcit complet, o răsturnăm.
Vă mulțumesc că ați urmărit acest videoclip alături de mine. Dacă v-a plăcut și doriți să descoperiți mai multe preparate delicioase, vă invit să vă abonați la canalul meu. Abonarea este gratuită și orice apreciere din partea voastră, fie un like sau un comentariu, înseamnă mult pentru mine. Pentru mai multe idei de gătit și rețete inedite, ne revedem curând! Vă doresc o zi plină de bunătăți și inspirație culinară!